Bună dimineața! Bună dimi! Îți papi mânuța? E dimineață? Of, că ți somn! Hai să ne îmbrăcăm, să ne pregătim să mergem la vaccin. Da! Astăzi mergem să facem vaccinul. Ba da, nu? Haide! Da, ce le spui la oameni? Spune-mi, mama, mama, spune mama, lasă părul. Spune mama, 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 nu mai râde, spune. Hai să ne schimbăm și să plecăm. Da, doctor! Stai, așa. Și somn? Faci nani după aia. Da, să ne îmbăcăm bine că e frig afară. E frig afară, e frig afară. La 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 la. Da. Ne îmbrăcăm repede că e frig afară, da? Și noi mergem la vaccin. Mergem la vaccin. Da. Mergem la vaccin. Repede, repede, repede. Să ne îmbrăcăm. Da. Repede, repede. Stai că ne dăm ștrampenei. Șosetele jos. Șosetele jos. Șosetele jos. Da. Repede, repede, repede. Repede, repede, repede. Repede să nu întârziem, repede, repede. La, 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 la. Suntem gata. Da. Da, ce vrei să-mi tot spui aici? Să-ți dau un pe oraș, cred. Așa aș dormi și eu. Aici suntem înainte de vaccin. Sunt noroși. Am fost la vaccin, suntem foarte mofturoși și nu ne convine nimic. Nu ne-am mai îmbrăcat, că nu mai stăm jos. Da. Dar ne doare curuțele acum. Da. După ne trece și ne somn. Nu, gata, gata, gata. Da. Hai să vedem unde mergem. Bună, pa! Am făcut vaccinul la Iarim astăzi și asta nu folosesc. Și e foarte agitat și mărit așa. Și apoi am stat cu el, vorbesc rău că nu, îmi fuge gura într-o parte, am fost la dentist, deci nu știu cum o să mănânc acum, cu gura într-o parte. Zi și tu ceva. E foarte bun șnițul ăsta. Chiar bun. Am comandat de mâncare de să luăm ceva. Vorbesc cu gura într-o parte. Deci, pentru că ce prea rău. Pentru că nu am avut timp să gătim nimic.
ea nu vrea să te cuminte, tot măduiți și să te cuminte, nu. Îl doare de el. Așa că ne-am comandat câte un kebab. Eu la farfurie. Din pâine din aia. La mână. La mână. Ce-o foarte urât. Cine? Eu. Pentru că am gura strâmbă și nu pot să mănânc ca lumea. De obicei nu te-o Uai, ce pișcar de ăsta. La mână. Știți că e praznic? Luam copilul. Ops. Dacă nu știți cum se mâncă cu gura strâmbă, merge. Vrei să duci asta? Nu. Nu că nu poți să muști. Bine. Dar mi-am mănâncat ăsta, așa. Parcă nu fugea așa tare. Ce? În gura. Auzi cum merge scaunul ăsta. Fiecare cu ce doare. Hai, dar ce pișcă ea de mult. Crezi că ăstea de roșii de la grădină? Vedem să punem aceste două coletele Zibox. Și ce crezi? Fără bebe. Da, fără bebe. Bebe acasă, doarme și cu bunica credincioasa. Ei, nu crezi dacă ești pe tine de ciulie. Și mergem până la Roof Burger pentru că trebuie să filmăm niște cadre acolo pentru niște viitoare TikTok-uri. Pachetarea. Ne pregătim. Avem de filmat niște cadre aici. Aici e caldul cu tine. La Roof Burger. Pe o bucătărie. Sunt singură, la ora 12 noaptea. E ok. Cori filmează. Hai. Aici am niște mănuși pe care o să le folosesc. Pentru că așa trebuie. Nu știu exact cu ce va fi burgerul de azi. Pentru că nu este meniu, este un burger personalizat. Da. Hai să vedem. Aici mi-am pregătit de mare cam ce aș vrea eu să continuăm cu meu. Evident, de pe ochii la... Hai, dar acum. Pe care o vom pune aici pe grătar. Ta-da! Chiflă pe grătar. Urmează tricou. Este tricoul meu propriu și personalizat. Foarte multe personalizări astăzi. Așa, până așteptăm să se prăjească chifla, vreau să punem și carnea noastră 100% de Campbell's. Și de data asta, chit că sunt un pic răsuță, eu am ales 2 bucăți de carne, deci burgerul nostru va avea 2 bucăți de carne, deci am zis al nostru, nu știu pentru că este doar al meu, pentru că doar eu îl voi mânca. A, și vreau să pun și un ou. Îl voi face tot pe burger. No, mai nu mai putem mult bună, deci. Am găsit-o. Am găsit-o bine. Și... Am iau la mări. Să dai la ea.
Hai să-l și încercăm. Chiar e foarte bun. Uite și eu. Apare mi foame. Inițial era de gust, dar e prea bun. Aoleu. Aoleu. Admitere. Dar vă așteptăm cu la noi. Să dă uitați numărul 18 în Sibiu. Am terminat pentru seara, pentru seara asta. Mergem acasă, pentru că Iarim e cu bunica. Vedem ce face, s-a dormit, sper să doarmă în continuare. Pentru că astăzi nu a avut o zi foarte strălucită. S-a simțit un pic nașpa după vaccin. Dar vedem, uite, începe și ploaia. Am ajuns acasă, Iarim dormea. Da, se pare că s-a trezit, a mâncat și a vomitat. Și trebuie să schimb tot. Și inclusiv și pe el. Și acum ne punem din nou la somn. Deci, noapte bună, ne vedem dimineață. Popici!